Rusia ar vrea să își restructureze armata în vederea unui conflict cu NATO. Ministerul rus al apărării urmărește 3 eforturi simultane și suprapuse de generare a forței, deoarece urmărește să gestioneze cerințele pe termen scurt și mediu în Ucraina, urmărind totodată restructurarea pe termen lung pentru a se pregăti pentru un viitor potențial război convențional la scară largă împotriva NATO. Ministrul rus al apărării Sergei Shoigu și șeful statului major general al armatei, generalul Valeri Gerasimov, au încadrat în mod explicit restructurarea forțelor pe termen lung anunțată a Rusiei, drept creșterea capacităților convenționale împotriva NATO. Ministerul rus creează de asemenea noi formațiuni menite ca întăriri pentru războiul Rusiei din Ucraina, separate de structura forțelor ruse din timp de pace, în special câteva formațiuni noi care se formează în întregime în zonele ocupate ale Ucrainei și sub comanda și controlul grupurilor de forțe operaționalizate din Ucraina, mai degrabă decât districtele militare ruse existente. Totuși, Ministerul Apărării pare să-și submineze efortul de restructurare pe termen lung prin grăbirea unor noi formațiuni care probabil erau destinate să formeze o rezervă strategică sau să fie baza restructurării forțelor pe termen lung, ca întăriri rapide pentru forțele ruse din Ucraina. Utilizarea de către Ministerul Rusesc al Apărării a modificărilor în curs de structură a forțelor pentru a grăbi formațiunile nou create din Ucraina va împiedica probabil îndeplinirea obiectivului paralel de restructurare a forțelor terestre ruse pentru a se orienta spre războiul convențional cu NATO ca principal adversar. Ucraina pare să intensifice atacurile împotriva armatei rusești, a logisticii și a altor active importante în zonele din spatele frontului din Ucraina și Rusia. Direcția principală de informații militare GUR, ucraineană, a raportat pe data de 12 noiembrie că partizanii ucraineni au atacat un cartier general militar rus din Melitopolul ocupat, regiunea Zaporojie, pe data de 11 noiembrie, ucigând cel puțin 3 ofițeri ai Serviciului Federal de Securitate FSB și Rosgvardia. Anunțul GUR din data de 12 noiembrie urmează unui atac partizan ucrainean împotriva unui fost șef al miliției populare din Republica Populară Luhansk pe data de 8 noiembrie, lovituri împotriva unei baze militare rusești din Kadovskul ocupat, regiunea Herson și bunurile flotei Mării Negre din Crimea pe 9 noiembrie, 3 lovituri din spatele frontului și atacuri partizane în Rusia pe data de 11 noiembrie, lucruri despre care v-am vorbit deja săptămâna trecută. Forțele ucrainene au desfășurat o campanie de lovituri care vizează în mod special Crimea ocupată din vara anului 2023, ziua 628 a războiului din Ucraina. Guvernul rus încearcă să minimizeze amploarea eforturilor sale de a consolida controlul asupra spațiului informațional rusesc. Ministerul rus al apărării, împreună cu Ministerul Dezvoltării Digitale, au susținut pe data de 12 noiembrie că vor bloca doar anumite servicii de rețea privată virtuală pe care o comisie de experți le identifică ca fiind amenințări, urmărind probabil să îi împiedice pe ruși să ocolească eforturile rusești de cenzură și să se anonimizeze online. Ministerul Dezvoltării Digitale a răspuns la o întrebare din partea fracțiunii Novi Ljudi, care își exprimă îngrijorarea față de eforturile guvernului rus de a restricționa accesul la informații de pe internet și se teme că guvernul rus va identifica pur și simplu toate serviciile VPN ca amenințări și le va bloca. Guvernul rus a anunțat recent o interdicție a serviciilor care furnizează numere mobile virtuale și temporare începând cu data de 1 septembrie 2024, iar rușii pot folosi aceste numere de mobil împreună cu serviciile VPN pentru a crea persoane online anonime, pentru a se sustrage eforturilor de cenzură rusești. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Este foarte puțin probabil ca guvernul rus să permită oricăror VPN-uri să funcționeze în Rusia, care ar permite rușilor să ocolească eforturile de cenzură și să rămână anonim față de guvernul rus.
Rusia continuă să se prezinte drept un important garant al securității pentru țările autoritare din Africa. Ministrul adjunct al apărării din Rusia, Alexander Fomin, a declarat în timpul unui interviu de televiziune din data de 12 noiembrie că Rusia va semna acorduri de cooperare militară cu alte 6 țări africane în viitorul apropiat. Fomin a declarat că Rusia are în prezent acorduri militare cu 30 dintre cele 54 de țări africane și a adăugat că Rusia este foarte activă pe continentul african. Fomin nu a precizat cu ce țări africane va semna Rusia acorduri, deși ministrul rus al apărării, Sergei Shoigu, și ministrul adjunct al apărării, Yunusbek Yevkurov, s-au întâlnit în ultimele luni cu delegații din Burkina Faso, Niger, Mali și Libia. Publicația de limbă franceză Jeune Afrique a raportat pe data de 11 noiembrie că un grup de militari ruși a sosit în Burkina Faso pentru a-l proteja pe președintele Ibrahim Traoré de viitoare tentative de lovitură de stat, pe care surse ruse le-au creditat ca rezultat al întâlnirii din 7 noiembrie al lui Shoigu cu ministrul burkinez al apărării și afacerilor, generalul de brigadă Kassoum Coulibaly. Kremlinul pare să folosească acorduri militare cu juntele africane pentru a se introduce în vidurile de putere create de retragerea actorilor occidentali din regiune, cum ar fi retragerea ONU din Mali. Forțele ruse au efectuat o serie de lovituri limitate cu rachete în sudul Ucrainei pe data de 12 noiembrie. Oficialii militari ucraineni au raportat că forțele ruse au lansat 2 rachete de croazieră KH-59 și o rachetă balistică Iskander asupra țintelor din sudul Ucrainei. Comandamentul operațional de sud al Ucrainei a raportat că apărarea antiaeriană ucraineană a interceptat o rachetă de croazieră KH-59 deasupra regiunii Nikolaiv și că a doua rachetă KH-59 și racheta Iskander au lovit zone nepopulate. Faptul că Rusia și-a micșorat loviturile aeriene ne indică că se pregătesc de campania de iarnă, atunci când, probabil, vor viza din nou punctele critice ale infrastructurii ucrainene. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.